16. Convorbiri particulare. Salut, Dimitri. Aici e Udi, trec pe canalul 2 în 15 secunde. Salut, Dimitri. Înmulțește tastele 3 și 4, scoate rădăcină cubică, adaugă pi pătrat și folosește cea mai apropiată integrală de tasta 5. Dacă computerele voastre nu sunt de 1.000.000 de ori mai rapide decât ale noastre, și sunt sigur că nu sunt, nimeni nu va putea decoda mesajul nici acolo, nici aici. S-ar putea să fii nevoit să dai niște explicații, dar la asta tu te pricepi atât de bine. Apropo, sursele mele, ca de obicei excelente, îmi spun că ultima încercare de a-l convinge pe bătrânul Andrei să-și dea demisia a dat greș. Înțeleg, deci, că nici delegația voastră nu a avut mai mult noroc decât celelalte și că ați rămas cu el ca președinte. Îmi vine să mor de râs. Lasă că așa-i trebuie Academiei. Știu că a trecut de 90 de ani și că e din ce în ce mai, să-i zicem, încăpățânat. Dar de la mine nu veți primi niciun ajutor, chiar dacă sunt cel mai mare expert în extirparea fără durere a bătrânilor savanți din lume. Pardon, din sistemul solar. Îți vine să crezi că sunt ușor amețit? Ne-am gândit că merităm o mică petrecere. După ce firar să fie, ne-am randevuzat cu Discovery. În plus, trebuia să organizăm primirea în echipaj a 2 noi membri. Chandra nu bea alcool, te umanizează prea tare, dar Walter Carnă o a compensat din plin. Numai Tania a rămas trează ca o stană de piatră, nimic nou în asta. Colegii mei americani, Doamne iartă-mă, vorbesc ca un politician, au ieșit din hibernare fără probleme și abia așteaptă să înceapă lucrul. Va trebui să ne mișcăm foarte iute cu toții. Nu numai că timpul trece, dar Discovery pare să fie într-o stare foarte proastă. Mai că nu ne venea să ne credem ochilor când am zărit carcasa ei, odată albă ca neaua, acum îngălbenită și urâtă. Bineînțeles, vina este a lui Io. Nava a coborât în spirală până la o distanță de 3000 de kilometri și odată la câteva zile unul dintre vulcanii ei aruncă în înaltul cerului câteva megatone de sulf. Știu că ai văzut în filme, dar nu-ți poți închipui ce înseamnă să stai suspendat deasupra iadului. O să mă bucur foarte mult când vom reuși să plecăm de aici, chiar dacă ne vom îndrepta către ceva cu mult mai misterios și poate mult mai primejdios. În timpul erupției din 06 am zburat pe deasupra lui Kilauea. A fost o experiență înfricoșătoare, dar nu se poate compara nici pe departe cu cei aici. În momentul acesta sunt pe fața întunecată, ceea ce e și mai rău. Vezi numai atâta cât să-ți poți imagina lucrurile cele mai înfiorătoare. Mai aproape de atâta de iad nici nu vreau să ajung vreodată. Unele din lacurile de sulf au o temperatură suficient de ridicată ca să lucească, dar cea mai mare parte a luminii vine din descărcări electrice. Odată la câteva minute, peisajul întreg pare că explodează ca un flash foto gigantic care se descarcă deasupra. Și analogia probabil nu e greșită. Milioane de amperi se scurg în culoarul care îl leagă pe Io de Jupiter și din când în când e câte o descărcare. Atunci se văd flash-urile cele mai mari din întreg sistemul solar și jumătate din siguranțele noastre sar prin simpatie. În partea dreaptă tocmai a avut loc o erupție. Văd un nor imens care se întinde spre noi și urcă în lumina soarelui. Mă îndoiesc că va ajunge la altitudinea noastră și chiar dacă ajunge va fi inofensiv. Dar arată înspăimântător, ca un monstru spațial care încearcă să ne înghită. La puțină vreme după ce am ajuns aici mi-am dat seama că Io îmi amintește de ceva. Mi-au trebuit câteva zile ca să-mi amintesc și atunci a trebuit să verific în arhivele misiunii, fiindcă biblioteca navei nu mi-a fost de folos, mai mare rușinea.
Îți amintești cum te-am prezentat lordului inelelor când eram mici la conferința de la Oxford? Ei bine, Io este Mordor. Vezi partea a treia. E acolo un pasaj despre râuri de rocă topită care șerpuiesc până se răcesc și rămân ca niște balauri îmbârligați vărsați de pământul zbuciumat. Descrierea e perfectă. De unde știa Tolkien cu un sfert de secol înainte ca cineva să fi văzut prima imagine de pe Io? Se spune că natura imită arta, dar măcar noi nu va trebui să aterizăm acolo. Cred că nici măcar răposații noștri colegi chinezi n-ar fi încercat așa ceva. Dar poate că într-o zi se va putea. Există zone care par destul de stabile și neinundate permanent cu sulf. Cine ar fi crezut că vom străbate tot drumul acesta până la Jupiter pe care apoi îl vom ignora? E cea mai mare dintre planete și totuși în cea mai mare parte a timpului nici nu o băgăm în seamă. Când nu privim nici la Io, nici la Discovery, ne gândim la artefact. E încă la 10.000 de kilometri distanță acolo sus, în punctul de închidere a balanței, dar când mă uit la el prin telescop, mi se pare că l-aș putea atinge. Fiindcă nu are nicio zgârietură, nicio indicație de mărime, nici nu-ți dai seama că are doar câțiva kilometri lungime. Dacă e solid, trebuie că are o greutate de câteva miliarde de tone. Dar oare e solid? Aproape că nu dă niciun ecou pe radar, nici când e perfect cu fața la noi. Nu-l vedem decât ca o formă întunecată pe fundalul norilor lui Jupiter 300.000 de kilometri mai jos. Cu excepția dimensiunii, arată exact ca monolitul pe care l-am escavat pe lună. Deci mâine vom urca la bordul lui Discovery și nu știu când voi mai avea timpul sau posibilitatea să-ți vorbesc. Dar mai e ceva, prietene, înainte să închei. Caroline n-a înțeles bine de ce a trebuit să părăsesc pământul și într-un anumit fel cred că nu mi-o va ierta niciodată. Sunt femei care cred că dragostea nu e singurul lucru care există, ci totul. Poate că au dreptate. Oricum, e prea târziu să o contrazic. Dacă ai ocazia, încearcă să-i mai ridici moralul. Spunea ceva despre întoarcerea pe continent. Mă tem că dacă o face... Dacă poți, ia legătura cu ea, încearcă să-l înveselești puțin pe Chris. Nici nu pot să-ți spun cât îmi lipsește. Pe unchiul Dimitri o să-l creadă. Spune-i că tatăl lui încă îl mai iubește și se va întoarce acasă cât poate de repede.